Da, și eu aș dori să salut toți cei prezenți, să mulțumesc pentru unitatea pe care o arătăm aici în Codlea, atât din punct de vedere al autorităților, al școlilor, al comunității întregi, pentru astfel de obiective. Importanța Măgurii Codlea se dovedește atât în ceea ce au făcut generațiile trecute, care au întreținut acest munte, și trebuie să purtăm și noi de grijă locurilor care sunt foarte importante pentru generațiile care vin. Mă bucur foarte mult că sunt așa de mulți copii, elevi prezenți aici și de asta îndrăznesc să vorbesc despre planurile de viitor. Deja am început la nivelul administrației publice locale, intabularea drumurilor din câmp pentru a face un traseu de legătură sau mai multe trasee de legătură pe bicicletă cu municipiul Brașov. Ne dorim ca brașovenii să vină foarte ușor la Codlea, să mănânce o ghețată, să bea o cafea în centrul Codlei. Este o țintă pe care o avem. Până anul viitor ne propunem să dezvoltăm inclusiv în jurul Măgurii și pe Măgura și trasee de bicicletă și, de ce nu, ținta principală este să devenim, probabil, poate, primul Velocity al României. Vă mulțumesc mult! Mulțumesc.